Salutare jucătorilor și bine găsit la un nou episod de Friday Night Funkin'. Iată-ne din nou la acest joculeț pentru că astăzi trebuie să intrăm și da, chiar așa ar trebui să fie. Și astăzi să dăm pe free play, o să ne jucăm și pe story mode și încă să facă pe canalul de like cei care mai vreți episoade de Friday Night Funkin'. Nu uitați că în fiecare zi câte un episod de Friday Night Funkin', fără voce sau cu voce, imediat când sunt la un interviu. Nu uitați să apăsați încă o dată pe butonul de like, pentru că aici avem, da, și o să ne jucăm Geometry Dash. O să dăm pe play și da, cam asta o să fie. Ok, avem de apăsat. Să nu vin Nu pot să cred, n-am putut să apăs pe butoane. Ok, s-a terminat. Hey, call me now. You're standing right there. O reclamă, nu știu cum să scot asta cu reclamele, dar o să văd în episodul celălalt. Ok, le dăm pe free play. O să ne jucăm niște jocuri cam așa și da. Să vedem ceva mai ușor. Agoti îi dăm pe screenplay hard. Register to get $1100 credit. M-am săturat de reclamele astea. Fiecare zi câte o reclamă. Nu pot să cred. Îmi distrugi, da, episodul. Ia să vedem. Da. Am vrut să mă descurc, să văd cum mă descurc pe hard sau cum dau pe hard, să văd cum mă descurc, dar mă descurc cam greu. Băi, foarte rău pe hard. Ce poți să faci? No, bun, hai să ne jucăm și alte jocuri. Uite, aș vrea să mă joc ăsta, Trial Maps. Adică facem cu țările și da, uite, precum o să facem Uniunea Sovietică. Să schimbăm culoarea în roșu.
Așa. Ok. Să aibă că am greșit culoarea. Okidoki. Georgia. Să aibă. Așa, Ucraina. Moldova. Belarus, ok. Și Estonia. Au băgania. Ok. Hai vedem, a ieșit Uniunea Sovietică, a ieșit. Ok. Așa. Bă, cam atâta, fraților. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă mai vreți episoade de acest episod. O să mai fac și cu Friday Night Funkin' și cu altceva. Pa, pa!